kilometru în fața grădinelor. Nefunde, aveți grădinele atâta de nefunde. Du-te, bă, că eu l-am pregătit pe șoanitul. Cine? Tu l-ai pregătit? Super maraton. Vedeți că tot ce vorbiți se aude. Nu vorbiți prostii. Ce cont? Schimbă altă gaie aici. Poliția? Nu vă... Uite acolo așa. Hai să vedem pe taticu. Aici ai tati. Eva Sofia! Trage un claxon. Eva! Tati! Tati! Vezi că din el era 1 kilometru în spatele tău. Lasă relaxat, că e foarte bine. Ușor, ușor.